Care este legătura dintre acest grafic și acesta? Primul grafic este o analiză care spune randamentul la care te poți aștepta în următorii 10 ani pentru o investiție este invers corelat cu evaluarea, cu prețul pe care îl plătești la intrare. Cu alte cuvinte, dacă o să cumperi acțiuni ieftine, o să ai randamente mari, dacă o să cumperi acțiuni scumpe, o să ai randamente mici. Benjamin Graham spune că nu există companii care urmează să fie o investiție bună la orice preț și, totodată, nu există companii care să fie o investiție proastă, indiferent cât de ieftine sunt. Povestea Nifty 50 ilustrează perfect acest exemplu și e mai relevantă decât povestea Bulei.com pentru situația în care ne aflăm astăzi, decembrie 2025. Nifty 50 erau companii serioase, cu produse testate, cu clienți numeroși, cu venituri serioase și majoritatea au rezistat mulți ani după momentul de vârf al evaluărilor pe care le-au strâns pe bursă. În schimb, în cazul Bulei.com, majoritatea companiilor erau pre-revenue sau poate se tranzacționau la multipli de venit, nu de profituri sau de cash flow. Al doilea grafic ne arată că de când există posibilitatea de a investi ușor pe bursa românească sub forma unui ETF care reproduce indicele principal, indicele BET, această investiție e mult mai bună decât S&P 500, deși S&P 500 a crescut spectaculos în ultimii 10 ani, beneficiind pe de o parte de pe urma existenței companiilor numite Magnificent 7, hai zice eu Magnificent 6, și în același timp datorită inflatării multiplilor de evaluare pe bursa americană. Chiar și așa, faptul că acțiunile românești sunt perpetu ieftine din cauza temerilor corecte de altfel despre macroeconomie, despre instabilitatea politică și fiscală, despre lipsa de predictibilitate, despre măsuri politice heirupiste, anti-business, toate astea au generat randamente foarte bune pentru investitori. Răspunzând astfel la întrebarea de ce să investești în România când avem inflație, când avem așa un curs fragil, faptul că leul s-a devalorizat în această perioadă cu 15-20% față de euro sau de dolar a fost suficient compensat de diferența de 200 de puncte procentuale suplimentare de randament pe care le-a adus indicele BET. Există un concept numit Home Market Bias, care descrie aceea că e oarecum natural să ai o expunere mai mare procentual către piața bursieră din țara ta, față de cât reprezintă aceasta în economia globală. Și acest bias nu strică randamentul așteptat pe termen lung, cât timp ai și suficientă expunere pe restul de piețe din economiile dezvoltate. Vezi acest clip în care discut cât ar trebui să fie SUA în portofoliul tău, în condițiile de astăzi, dar și în general, în funcție de părerea ta despre excepționalismul american. Pentru investitorii români, cel mai ușor fel de a-ți construi un portofoliu agnostic la cursul valutar și la geografie, cu suficient focus pe home country, cred eu că este să faci o alocare de genul 25% bursa românească prin unul din ETF-urile care se tranzacționează aici, în rest 50-60% SUA și 40% restul lumii. Dacă ți se pare că nu se potrivesc procentele, Please note that the percentages in these pie graphs do not add up to 100% because the math was done by a woman. For those of you hissing at that joke, it should be noted that that joke was written by a woman. So, procentul pentru SUA și restul lumii se aplică la restul după ce ai investit 25% în România. Ca să obții asta, faci o combinație între S&P 500 și un ETF de genul Developed Markets ex United States sau ETF-uri precum acesta care nimeresc aproape perfect alocarea pe care am descris-o deja. Țineți minte, cât timp suntem în perioada de acumulare, e mult mai important să economisim bani, să-i punem pe bursă, decât să decidem o alocare perfectă între geografii, între tipuri de active. Time in the market allows you to harness the eighth wonder of the world. Cu cât începi mai devreme, atunci și petreci mai mult timp investind în perioada de acumulare, cu
cu atât ai șansa mai mare să îți iei dobânda compusă a 8-a minune a lumii drept aliat. Randamentul indicelui BET în 2025 a fost observat de presă și de diversi blogări, care acum recomandă să-ți ții banii pe bursă în loc de depozite bancare. Deși fraza ar putea fi corectă, este insuficient de detaliată și nuanțată, astfel încât devine de fapt un sfat prost. Investitorii de retail au obiceiul păgubos de a urmări randamentele trecute, chasing past performance. Și de aceea rezultatul este că ei cumpără securities care au mai crescut și vând securities care au scăzut. Asta generează ca ei să facă inversul a ce înseamnă good investing, și anume ei cumpără sus și vând jos. Combinat cu una dintre cele mai puternice forțe din finanțe și din economie și din statistică, reversia la medie, astea toate ne ridică întrebarea dacă a crescut atâta bursa românească în 2025, ce așteptări putem să avem pentru anul viitor. Ca să închidem deci arcul cu graficele de la începutul clipului, astăzi indicele BET este evaluat la aproximativ jumătate din multiplii S&P 500. Deci se respectă situația care a generat supraperformanța istorică. Înseamnă asta că va fi 2026 un an bun pentru bursa românească? E greu să faci predicții, în special despre viitor. Dar mai important este că, în contextul în care piața crește întotdeauna, e mai digerabil totuși să cumperi astăzi bursa de la București decât piața americană. Sunt Cristian Logofătu, finanțist, antreprenor și Ironman. Am 20 de ani de experiență ca investitor pe piețele internaționale și 18 ca antreprenor, timp în care am fondat una din puținele companii din lume cu 17 ani de creștere neîntreruptă, cu afaceri de la 0 la 9 cifre, cum spun americanii, transformând pe parcurs piața de capital românească. Dacă ți-a plăcut acest clip, moneda pe care o apreciez, fiindcă asta o apreciază și YouTube, este share și like. Prin word of mouth, acțiunile voastre de a împărtăși cu alții cărora le-ar prinde bine acest conținut, crește canalul și mă ajută să produc mai mult conținut de valoare. Sugerez să apeși și butonul de subscribe pentru a ajuta algoritmul să-ți arate viitoarele clipuri, dar poate și unele din trecut.